tipul de formație de luptă cel mai de succes la români pe vremea lui Țepeș. Formațiune, adică cum se așeza dacă se așeza un careu sau un semilună sau nu se poate spune unul pentru că nu avem exemplu în acest sens, însă prin deducere și prin referire la tipul de război pe care îl practica acest hit and run, formațiunile trebuie să fi fost foarte permeabile și foarte flexibile, în niciun caz rigide, în niciun caz să se așeze în linie de bătaie dreaptă, semilună. Nu, varia în funcție de necesitățile momentului, în funcție de caracteristicile terenului pe care se aflau și de obicei se aflau în păduri și automat fiind prin păduri nu poți să faci șarje de cavalerie. Ce vedeți, atacurile de cavalerie în Gladiator sunt absolut baliverne, absolut povești, dar sunt cu efect cinematograf, trebuie să impresioneze, să fie epic, dar instinctul de conservare a calului îl împiedică să atace prin pădure, de frică să nu se ciocnească de copaci. Deci nu există șarje de cavalerie în pădure. Intri cu calul în pădure, da, ca să te ascunzi, să surprinzi adversarul când ești din pădure în care ești pe cal și îi dai bice. Deci, din tot ce am spus până acum, formațiunile trebuie să fie fost foarte flexibile, cete foarte mici care acționează independent, asemenea partizanilor, asemenea a ceea ce vedem în Ucraina de astăzi și care acționează semi-independent, fiecare știe ce task are, îi spune voivodul, capitanul lui trebuie să destabilizăm trenul ăsta de înaintare a lacângiilor între localitatea cu tare și cu tare, fiecare știe ce are de făcut. Stă la pândă și așteaptă mini-ceata de acângii pe care o poate răsăpi. Deci este un micro-război, se numește termenul ăsta de specialitate Kleinkrieg sau război mic sau minor, sau chevauché, așa cum este cunoscut în franceza medievală în contextul războiului de 100 de ani. Este un război mărunt, un război de attrition war, de măcinare înceată a celor două părți implicate. Iar în acest război asimetric, Valahii încearcă cu resurse cât mai puține să macine cât mai mulți otomani care ei au resursele.